Nu poți lupta împotriva lui Isus fără să te rănești. Aceste cuvinte ale mitropolitului Bartolomeu Anania în notele sale la Sfânta Scriptură ascund în ele cheia marii drame spirituale pe care o trăim în secret. Ne uităm uneori în jur în societatea zgomotoasă și vedem oameni cu o agresivitate verbală șocantă împotriva bisericii și a tot ce înseamnă credință. Vedem persoane care ironizează sfinții și parcă își dedică întreaga energie pentru a dărâma valorile spirituale. Logica omenească ne-ar spune că acești oameni sunt pur și simplu necredincioși. Dar Sfinții Părinți ne învață să privim dincolo de masca furiei. Furia exterioară nu este un semn de indiferență, ci este aproape întotdeauna un strigăt de ajutor mascat, ecoul unui război lăuntric înfricoșător. Un om indiferent nu consumă pasiune și ură pentru a-l combate. Dacă cineva luptă împotriva lui Dumnezeu, înseamnă că în interiorul său prezența divină îl arde și îl provoacă la o confruntare pe care nu o mai poate suporta. Furia lui este doar o încercare disperată de a-și sufoce propriile remușcări și de a-și amorți conștiința. Cel mai mare exemplu de un asemenea război lăuntric din istorie este tânărul Saul din Tars, cel care avea să devină mai târziu Marele Apostol Pavel. Pentru a înțelege dimensiunea acestei taine, trebuie să ne întoarcem în timp în Ierusalimul primilor ani de după învierea Domnului. Să ne-l imaginăm pe acest Saul ca pe un bărbat tânăr, sclipitor de inteligent, educat la picioarele unui mare rabin al epocii, Gamaliel. Saul era un fariseu fanatic, convins din toată ființa lui că prin persecutarea creștinilor el îi făcea un serviciu imens lui Dumnezeu. Textul sfânt din Faptele Apostolilor ne spune că Saul sufla amenințare și moarte împotriva ucenicilor Domnului. Intra cu brutalitate în casele oamenilor, trăgând după el bărbați și femei fără milă, aruncându-i în temnițe pentru singura vină de a crede în Isus cel răstignit. Era o violență greu de stăpânit. Ce anume declanșase în el această sete de a distruge noua credință? Răspunsul se află ascuns într-un episod cutremurător pe care Saul l-a trăit pe viu și care i-a marcat iremediabil sufletul uciderea cu pietre a Sfântului Arhidiacon Ștefan, primul martir al bisericii. Saul a fost acolo în primele rânduri ale execuției. Scriptura ne spune clar că ucigașii și-au lăsat hainele la picioarele unui tânăr numit Saul, iar el însuși încuviința uciderea lui Ștefan. Imaginați-vă scena prin ochii lui Saul. El se aștepta să vadă un eretic îngânfat, un om fricos care își blestemă călăii. În schimb, Saul a văzut ceva ce a spulberat toată logica lui rabinică rigidă. L-a văzut pe tânărul Ștefan cu chipul strălucind ca al unui înger, uitându-se spre cer și spunând cu o pace nepământeană: iată văd cerurile deschise și pe Fiul omului stând de-a dreapta lui Dumnezeu. Iar în momentul în care pietrele grele îi zdrobeau oasele, Ștefan a căzut în genunchi și s-a rugat cu o dragoste uluitoare: Doamne, nu le socoti lor păcatul acesta. Această privire a Sfântului Ștefan, această rugăciune de iertare, rostită în mijlocul sângelui, a rămas întipărită ca un fier înroșit în foc pe retina sufletului lui Saul. Conștiința lui fusese străpunsă adânc de sfințenia martirului. Mintea lui îi spunea că creștinii trebuie distruși, dar inima lui fusese cucerită de frumusețea jertfei lor. Fuga lui spre Damasc a fost de fapt o încercare disperată de a-i dovedi lui Dumnezeu că el este încă un fariseu zelos și radical. Și tocmai în acest moment de maximă tensiune pe drumul Damascului intervine Mântuitorul Iisus Hristos printr-o teofanie uluitoare. O lumină din cer mai puternică decât soarele îl învelește brusc pe Saul, trântindu
la pământ, în praf și în orbire fizică totală. Se aude vocea blândă a iubirii răstignite care pune un diagnostic precis și plin de compasiune. Saule, Saule, de ce mă prigonești? Greu îți este să izbești cu piciorul în țepușă. Această frază, preluată cuvânt cu cuvânt din Faptele Apostolilor, la capitolul 9, versetul 5, este una dintre cele mai adânci revelații despre modul în care Dumnezeu privește păcatul omului. Domnul nu îi spune lui Saul că îi face rău lui personal, ci îi spune că Saul se distruge pe sine prin această luptă absurdă. Pentru a înțelege semnificația acestei expresii, trebuie să apelăm la contextul istoric și agricol al Palestinei din acea vreme. În acea perioadă, aratul pământului și mânarea animalelor, cum erau boii, se făceau într-un mod foarte specific. Agricultorul stătea în spatele plugului și ținea în mână un băț lung de lemn, care avea în vârf o piesă de fier, ascuțită numită țepușă sau ghimpe în limba greacă, kentron. Când animalul obosea stăpânul, îl înțepa ușor în partea din spate pentru a-l readuce pe brazdă. Uneori un bou mai încăpățânat și plin de furie se revolta împotriva acestei corecții. În loc să meargă înainte, el se oprea și loveva cu putere cu copita înapoi, căutând să îndepărteze obiectul care îi producea disconfort. Dar lovind cu toată forța piciorului în acea țepușă, animalul nu făcea altceva decât să își înfigă fierul ascuțit și mai adânc în propria carne, provocându-și răni teribile și o durere infinit mai mare. Cu cât loveva mai tare, cu atât se rănea mai cumplit, în timp ce bățul rămânea nemișcat în mâna agricultorului. Animalul nu putea să distrugă țepușa, ci doar se distrugea pe sine prin încăpățânarea lui absurdă. Această imagine este transpunerea perfectă a modului în care omul modern se luptă cu propria sa conștiință și cu poruncile lui Dumnezeu. Țepușa despre care vorbește Hristos este legea morală sădită de Creator în inima fiecărei ființe umane, este vocea conștiinței pe care nimeni nu o poate reduce la tăcere definitiv. Când noi decidem să trăim în păcat, când alegem calea mândriei, a urii sau a adicțiilor distrugătoare, conștiința noastră începe să ne înțepe. Simțim o neliniște, un disconfort, o stare de gol interior. Acesta este de fapt degetul lui Dumnezeu care ne împunge blând, dorind să ne readucă pe brazda mântuirii. Dar ce face omul modern, plin de mândrie luciferică? În loc să se oprească, el se enervează, se revoltă și începe să lovească cu piciorul în țepușă. Începe să inventeze scuze filozofice, să atace biserica și să spună că morala creștină este depășită. Încearcă să își înnece remușcările în alcool, în substanțe interzise, în distracții sau în acumularea de bani. Dar cu cât lovește mai tare, cu atât rănile din sufletul său devin mai adânci. De aici se nasc marile depresii, anxietățile, stările de atac, de panică și acel sentiment de pustiu sufletesc pe care nicio avere nu-l mai poate umple. Omul crede că se luptă cu preoții, dar în realitate se mutilează singur, luptând împotriva izvorului vieții sale. Nu poți lupta împotriva lui Isus fără să te rănești, pentru că Isus este însăși viața ta, iar luptând cu El nu faci altceva decât să îți distrugi sufletul bucățică cu bucățică. Hristos pe drumul Damascului nu vine ca un judecător dornic de răzbunare, ci vine ca un medic chirurg de o blândețe infinită care îi arată lui Saul toată absurditatea comportamentului său. Îi spune practic: Saule, te zbați de atâta timp, încerci să mă ștergi de pe pământ, dar privește în inima ta, privește cât de rănit ești din cauza sângelui pe care l-ai vărsat. Te rănești singur, izbind în țepușa pe care eu am pus-o în sufletul tău ca să te salvez. Această abordare plină de o compasiune divină a spulberat instantaneu
orice rezistență din inima fariseului. Saul a înțeles într-o secundă că cel pe care el îl considera un dușman era de fapt cel mai mare și mai loial prieten al sufletului său. Orbirea lui fizică a fost de fapt o binecuvântare ascunsă. Timp de 3 zile, Saul a fost scos complet din lumea exterioară și a fost obligat să stea în întuneric deplin și în post total în cetatea Damascului. Acele 3 zile au fost un post de o intensitate cutremurătoare, în care Saul nu a mâncat și nu a băut nimic, ci doar a plâns revizuindu și fiecare clipă a vieții. A fost moartea omului vechi, cel mândru, violent și rigid, și nașterea din lacrimi a omului nou, a marelui Pavel, apostolul neamurilor. În acele 3 zile de întuneric, lumina cea adevărată a lui Hristos a inundat complet fiecare ungher al ființei sale, transformând țepușa revoltei într-o punte de aur către sfințenie. Aceasta este marea lecție a primei părți a documentarului nostru, o lecție extrem de actuală pentru fiecare dintre noi, mai ales acum, în această perioadă sfântă a postului Sfinților Apostol Petru și Pavel. Postul acesta ne provoacă pe toți să ne oprim din alergare și să ne întrebăm în ce țepușe din viața noastră lovim în mod absurd cu piciorul chiar în acest moment. Poate că lovești în țepușa unei relații de familie dificile, refuzând cu mândrie să ierți și să faci primul pas spre împăcare, provocându-ți zilnic un venin lăuntric. Poate că lovești în țepușa unei patime ascunse de care conștiința îți spune clar să te lași, dar tu continui să o hrănești, rănindu-ți sufletul. Înțelege astăzi din pilda Sfântului Pavel că Dumnezeu nu vrea să te pedepsească, ci vrea să te oprească din acest proces dureros de autodistrugere. Vocea lui îți șoptește blând. Greu îți este să izbești cu piciorul în țepușă. Lasă mândria coboară de pe calul orgoliului tău, acceptă-ți slăbiciunea și lasă-te vindecat de harul Mântuitorului. În partea a doua a acestui documentar vom trece la o altă mare taină din viața Sfântului Pavel, o taină care conține o expresie celebră din traducerile oficiale ale Bisericii Ortodoxe Române, ghimpele în trup sau îngerul satanei trimis să-l bată peste obraz. Vom explora marea dilemă teologică, cum este posibil ca un om atât de plin de har care învia morții să nu se poată vindeca pe sine însuși de o suferință cumplită. Vom analiza interpretările Sfântului Ioan Gură de Aur și vom descoperi de ce Dumnezeu decide uneori să lase un ghimpe de durere în viața celor pe care îi iubește cel mai mult pentru a-i menține smeriți. Rămâneți alături de noi pentru a înțelege cum se transformă suferința binecuvântată într-un scut de protecție divină pentru viața fiecăruia dintre noi. Odată ce solul sângeros al prigoanei a fost părăsit definitiv pe drumul Damascului, viața Sfântului Apostol Pavel a devenit un uragan de lumină divină și de activitate misionară absolut fără precedent. Fostul fariseu rigid a început să străbată mările și continentele, înființând comunități creștine pretutindeni, înfruntând filozofii din Atena și sfințind pământul prin propovăduirea Evangheliei. Harul care se odihnea peste el era atât de copleșitor încât cartea Faptele Apostolilor ne mărturisește o minune uluitoare. Hainele și ștergarele care atinseseră pielea apostolului Pavel erau duse la cei bolnavi, iar aceștia se vindecau instantaneu de orice suferință, iar duhurile rele părăseau pe cei chinuiți doar la auzul numelui său. Pavel devenise un canal curat prin care puterea lui Dumnezeu se revărsa spectaculos în lume. Mai mult decât atât, el primise darul unor descoperiri cerești unice. El însuși ne mărturisește cu o smerenie profundă, vorbind
la persoana a treia că a fost răpit până la al treilea cer în rai, unde a auzit cuvinte de netălcuit pe care nu este dat omului să le rostească. Pavel privise gloria veșniciei, fusese atins de lumina neapropiată a dumnezeirii și primise secrete teologice pe care nicio minte pământească nu le-ar fi putut concepe singură. Judecând după standardele noastre umane, un asemenea om atât de iubit de Dumnezeu, atât de plin de har și capabil să vindece pe oricine, printr-o simplă atingere ar fi trebuit să aibă o viață perfectă, o sănătate de fier, o autoritate de necontestat și un respect universal. Dar tocmai aici, în punctul maxim al gloriei sale spirituale, Scriptura ortodoxă ne așează în față un paradox teologic care șochează și dărâmă orice teologie modernă a confortului și a prosperității materiale. În a doua epistolă către Corinteni, la capitolul 12, versetul 7, Sfântul Apostol Pavel își deschide sufletul și ne mărturisește un detaliu ascuns de o durere profundă. El spune așa: și pentru ca să nu mă mândresc cu mărimea descoperirilor, datu-mi s-a mie un ghimpe în trup, un înger al satanei, să mă bată peste obraz, ca să nu mă mândresc. Pentru aceasta de 3 ori am rugat pe Domnul ca să-l depărteze de la mine. Și el mi-a zis: caută-ți de ajuns harul meu, căci puterea mea se desăvârșește în slăbiciune. Aceste cuvinte, luate exact din traducerea oficială a Sfintei Scripturi a Bisericii Ortodoxe Române, au stârnit vii dezbateri și au adus mângâiere milioanelor de credincioși de-a lungul secolelor. Ce era oare acest ghimpe în trup? Cum este posibil ca doctorul atâtor mii de bolnavi să poarte în propria sa carne o rană deschisă pe care Dumnezeu refuza cu încăpățânare să o vindece? În teologia noastră ortodoxă există 2 mari școli de gândire, 2 perspective geniale care ne ajută să pătrundem înțelesul acestei taine. Prima perspectivă este cea patristică, reprezentată la cel mai înalt nivel de marele ierarh, Sfântul Ioan Gură de Aur. În celebrele sale omilii, la a doua epistolă către Corinteni, Sfântul Ioan Gură de Aur respinge cu hotărâre ideea că ghimpele lui Pavel ar fi fost o boală fizică, cum ar fi o durere de cap sau o neputință trupească. El afirmă cu o logică teologică impecabilă că prin expresia ghimpe în trup și înger al satanei, Sfântul Pavel se referea la persecuțiile fizice violente și constante, la uneltirile cumplite ale iudeilor și la toți potrivnicii care îi hărțuiau viața în fiecare cetate în care mergea să predice. Gândiți-vă la Alexandru Căldărarul, care i-a făcut atâtea rele, sau la iudeii fanatici care îl urmăreau pas cu pas, complotând să-l ucidă. Diavolul se folosea de acești oameni răi ca de niște unelte, transformându-i în îngeri ai satanei, trimiși să îl bată pe Pavel peste obraz la propriu, prin bătăi cu vergele, prin împroșcări cu pietre și prin umilințe publice. Cea de-a doua școală de gândire pe care o regăsim la comentatori precum fericitul Teofilact al Bulgariei admite o ipoteză medicală tradițională la fel de profundă. Aceștia consideră că ghimpele în trup era o suferință fizică, cronică, extrem de chinuitoare și de umilitoare pe care Pavel o dobândise probabil în urma acelei lumini orbitoare de pe drumul Damascului. Se crede că Pavel suferea de o boală gravă de ochi care îi producea scurgeri dureroase și o vedere extrem de slabă sau de migrene insuportabile care îl puneau la pământ zile în șir, ori de o formă acută de febră cronică, cum era malaria din zonele mediteraneene. Imaginați-vă ce smerenie cumplită trebuia să trăiască acest om, el care poruncea demonilor și aceștia fugeau, el care ridica ologii în picioare. Trebuia să apară în fața ucenicilor săi cu ochii înlăcrimați de durere, tremurând de febră sau având nevoie să fie ținut de mână pentru a nu se împiedica pe drum.
Cei care îl criticau și îi contestau autoritatea de apostol spuneau adesea despre el, priviți, scrisorile lui sunt grele și puternice, dar prezența lui trupească este slabă și cuvântul lui este de disprețuit. Această neputință fizică evidentă era un ghimpe care îi străpungea demnitatea omenească în fiecare secundă, făcându-l să pară mic, slab și neputincios în fața unei lumi care căuta doar spectacol și forță exterioară. Indiferent dacă ghimpele a fost o boală fizică cronică sau persecuția violentă din partea oamenilor toxici, ambele interpretări ne conduc spre același punct culminant al dramei, paradoxul rugăciunii refuzate. Sfântul Pavel ne spune că de 3 ori a rugat pe Domnul ca să depărteze acest ghimpe de la el. În limbajul biblic, cifra 3 nu reprezintă doar o simplă numărătoare matematică, ci reprezintă plinătatea stăruinței, reprezintă o rugăciune intensă, fierbinte, prelungită, făcută cu toate forțele sufletului. Pavel a strigat către Dumnezeu din adâncul suferinței sale, spunând: Doamne, ia de la mine această durere, scapă-mă de această boală, îndepărtează acești oameni care mă prigonesc, pentru că fără acest ghimpe aș putea să propovăduiesc mult mai bine, aș avea mai multă energie, aș fi mai eficient în misiunea mea. Pavel cerea un lucru bun, un lucru logic din punct de vedere uman și totuși răspunsul lui Dumnezeu a fost un nu categoric, un nu care spulberă toate iluziile moderne despre modul în care funcționează relația noastră cu divinitatea. Domnul nu i-a dat sănătatea cerută, nu i-a îndepărtat vrăjmașii, ci i-a oferit, în schimb, o teologie a harului, care a redefinit întreaga istorie a spiritualității. Caută-ți de ajuns harul meu, căci puterea mea se desăvârșește în slăbiciune. De ce a refuzat Dumnezeu să-l vindece pe cel mai mare apostol al său? Răspunsul este de o pedagogie divină misterioasă și salvatoare, pentru ca să nu mă mândresc cu mărimea descoperirilor. Dumnezeu a înțeles că Pavel, fiind om făcut din carne și oase, se afla într-un pericol infinit mai mare decât boala fizică sau persecuția oamenilor se afla în pericolul mândriei spirituale. Pavel vizitase raiul, vorbise cu Hristos, făcea minuni pe bandă rulantă. Dacă peste toate aceste daruri unice, Pavel ar fi fost și complet sănătos, perfect respectat și lipsit de orice suferință, mintea lui ar fi putut cădea extrem de ușor în păcatul mândriei luciferice, în iluzia că el este un mic Dumnezeu pe pământ. Iar mândria este singurul păcat care îl desparte pe om de Dumnezeu, în mod definitiv transformând îngerul în demon. De aceea, în dragostea sa protectoare, Dumnezeu a lăsat acel ghimpe în trupul lui Pavel, ca pe o ancoră de plumb care să îl țină strâns legat de pământ. Ori de câte ori Pavel făcea o minune uriașă și mulțimile cădeau la pământ, vrând să se închine lui ghimpele, din trupul său boala lui de ochi sau bătăile primite de la vrăjmași îi aduceau aminte instantaneu de realitate. Pavel nu uita: tu ești doar un om slab din lut. Puterea nu este a ta, ci este a lui Hristos, care locuiește în tine. Suferința a devenit astfel gardianul sfințeniei sale, pavăza care i-a protejat smerenia și i-a asigurat mântuirea. Această pedagogie cutremurătoare ne arată o realitate pe care noi creștinii de astăzi o înțelegem atât de greu. De multe ori în viața noastră de zi cu zi, ne rugăm cu disperare ca Dumnezeu să ne scape de o anumită suferință, de un ghimpe care ne chinuiește de ani de zile. Ne rugăm să ne vindece de o boală cronică, să ne scape de un șef abuziv la locul de muncă, să schimbe firea dificilă a unui membru din familie sau să ne rezolve o problemă financiară care ne sufocă.
Ne întrebăm plângând de ce oare Dumnezeu tace, de ce nu ne ascultă rugăciunea, dacă noi postim, mergem la biserică și încercăm să fim oameni buni. Începem să credem că Dumnezeu ne-a părăsit, că nu ne iubește sau că ne pedepsește pentru păcatele din trecut. Dar pilda Sfântului Pavel ne strigă astăzi în acest post o mare taină. Refuzul lui Dumnezeu de a ne îndepărta ghimpele nu este o pedeapsă, ci este o dovadă supremă de iubire și de protecție spirituală. Dumnezeu vede viitorul sufletului nostru pe termen lung, în veșnicie. El știe că dacă ne-ar oferi o viață perfectă, lipsită de griji, de boli și de încercări, noi am uitat complet de El, ne-am împrăștia mintea în plăcerile acestei lumi și ne-am pierde mântuirea prin mândrie și autosuficiență. Descoperind acest înțeles adânc al ghimpelui din viața apostolului Pavel, suntem pregătiți să pășim în cea de-a treia parte a documentarului nostru, acolo unde vom traduce toată această teologie înaltă într-un ghid practic de supraviețuire duhovnicească pentru zilele noastre. Vom învăța cum să ne identificăm proprii noștri ghimpi din viața actuală, cum să transformăm boala, depresia sau atacurile oamenilor toxici dintr-o sursă de deznădejde într-un izvor de putere divină. Vom înțelege secretul uluitor al cuvântului divin: puterea mea se desăvârșește în slăbiciune, și vom afla rețeta exactă prin care Sfântul Pavel a reușit să treacă de la revolta dureroasă la o bucurie sfântă, spunând foarte cu bucurie: mă voi lăuda mai vârtos întru slăbiciunile mele, ca să locuiască în mine puterea lui Hristos. Rămâneți alături de noi pentru a primi mângâierea de care sufletul dumneavoastră are atâta nevoie în mijlocul încercărilor din această viață. Ajunși în această ultimă parte a documentarului nostru duhovnicesc, trebuie să coborâm de pe înălțimile teologice ale istoriei primelor veacuri și să privim cu maximă onestitate în propria noastră viață de zi cu zi. Pentru că adevărata valoare a Sfintei Scripturi nu constă în simpla ei lectură intelectuală, ci în modul în care ea devine un ghid viu de supraviețuire pentru sufletul nostru zbuciumat. Să ne oprim așadar din alergarea noastră zilnică și să ne punem o întrebare profundă: care este ghimpele din viața ta actuală? Care este acea suferință, acea neputință sau acea încercare grea care te chinuiește zi de zi, de care încerci cu disperare să scapi, dar care rămâne fixată în carnea și în sufletul tău ca o rană deschisă? Pentru unii dintre noi, ghimpele poate fi o boală fizică nemiloasă și cronică, un diagnostic greu care a venit pe neașteptate și care a transformat viața într-un șir nesfârșit de tratamente spitale și dureri trupești. Pentru alții, ghimpele nu este o durere a cărnii, ci o suferință mult mai cumplită a spiritului, o depresie neagră care îți întunecă mintea, o anxietate paralizantă care nu te lasă să dormi noaptea sau un atac de panică ce te strânge de gât din senin, făcându-te să crezi că sfârșitul îți este aproape. De foarte multe ori, ghimpele din viața noastră poartă un nume omenesc. Poate fi un partener de viață dificil, agresiv sau indiferent, alături de care trăiești o singurătate îndoi extrem de dureroasă. Poate fi un copil răzvrătit care a apucat-o pe drumuri greșite și pentru al cărui viitor îți plângi nopțile în taină. Sau poate fi un coleg de muncă toxic, un șef abuziv care îți distruge zilnic liniștea și demnitatea, obligându-te să înduri umilințe pentru a-ți putea hrăni familia. Există și ghimpi ai lipsurilor materiale, o situație financiară blocată, datorii la bănci care parcă nu se mai termină și stresul zilnic al zilei de mâine. În fața tuturor acestor încercări, reacția noastră firească omenească este exact cea a tânărului Saul. De pe drumul Damascului,
începem să izbim cu piciorul în țepușă. Ne revoltăm, ne plângem, ne întrebăm plin de amărăciune: de ce mi se întâmplă tocmai mie asta cu ce am greșit eu în fața lui Dumnezeu, de trebuie să îndur atâta chin? Cădem în deznădejde, ne mâniem pe cei din jur și uneori chiar pe Creator, considerând că viața este nedreaptă și crudă. Dar în această săptămână sfântă a Apostolului Sfinților, Apostol Petru și Pavel, glasul Domnului coboară blând peste zbuciumul nostru și ne aduce exact același răspuns pe care i l-a dat marelui Pavel: caută ți de ajuns harul meu, căci puterea mea se desăvârșește în slăbiciune. Ce înseamnă oare acest cuvânt divin, uluitor, care răstoarnă complet toate valorile societății noastre? Lumea modernă ne educă să fim puternici, să fim independenți, siguri pe noi perfecți, de succes și invincibili. Societatea disprețuiește slăbiciunea, vulnerabilitatea și boala, considerându-le semne de eșec. Dar în logica perfectă a împărăției cerurilor, lucrurile stau exact invers. Dumnezeu nu poate lucra curat și deplin printr-un om care se crede perfect, plin de sine, arogant și sigur pe forțele sale. Un astfel de om este ca un vas din lut deja plin cu apă stătută și murdară, în care nu mai poți turna nimic nou. Mândria lui blochează complet acțiunea harului divin. În schimb, atunci când omul este dărâmat la pământ, când este epuizat, obosit, bolnav și conștientizează până în măduva oaselor propria sa neputință totală, el devine un vas gol, un vas spart și smerit în care harul lui Dumnezeu poate să se reverse în toată splendoarea sa. Abia atunci când spui din tot sufletul: Doamne, eu nu mai pot singur, am ajuns la capătul puterilor mele, te rog, preia Tu frâiele vieții mele, abia în acea secundă se produce minunea. Slăbiciunea ta, asumată cu smerenie, devine spațiul în care se instalează puterea absolută a lui Hristos. Dumnezeu nu are nevoie de mușchii noștri, de banii noștri sau de inteligența noastră sclipitoare, ci are nevoie doar de neputința noastră oferită lui ca o jertfă curată. Sfântul Apostol Pavel a înțeles acest secret cosmic și a lăsat în urmă o rețetă genială de transformare totală a suferinței. El ne învață cum să facem trecerea radicală de la revolta dureroasă la o bucurie sfântă și mântuitoare. El nu a mai privit ghimpele din trupul său ca pe o pedeapsă de la Dumnezeu sau ca pe un ghinion istoric, ci l-a primit ca pe o dovadă supremă de iubire protectoare. A înțeles că ghimpele era de fapt un dar de nuntă spirituală, o garanție că Dumnezeu îl veghează secundă de secundă pentru a nu-l lăsa să cadă în prăpastia mândriei. De aceea el scrie cu o seninătate nepământeană: deci foarte cu bucurie mă voi lăuda mai vârtos întru slăbiciunile mele, ca să locuiască în mine puterea lui Hristos. Iată așadar soluția salvatoare pentru tine, cel care asculți aceste cuvinte chiar în acest moment. Schimbă-ți optica asupra suferinței tale. Nu te mai întreba de ce mi se întâmplă mie asta, ci întreabă-te cu umilință: Doamne, ce vrei să mă înveți prin acest ghimpe? Cum vrei să-mi cureți sufletul prin această încercare grea? Când vei înceta să mai lovești cu piciorul în țepușă, când vei îmbrățișa ghimpele tău cu răbdare și cu credință adâncă, vei constata un miracol tăcut în interiorul tău. Vei vedea cum boala ta cronică, deși nu a dispărut fizic, nu te mai sperie, ci te face mai blând, mai înțelegător cu cei din jur și mai dornic de rugăciune. Vei vedea cum depresia sau anxietatea ta devin un motiv binecuvântat de a alerga la biserică, la Sfânta Spovedanie și la împărtășanie, căutând doctorul cel adevărat. Vei vedea cum acel om toxic din viața ta care te hărțuiește zilnic nu face altceva decât să îți exerseze la maxim mușchiul iertării și al răbdării sfinte
transformându-te fără să vrea dintr-un om iute la mânie într-un munte de blândețe apostolică. Suferința acceptată fără cârtire devine cel mai eficient cuptor de aur, în care zgura păcatelor noastre este arsă complet, lăsând la suprafață doar strălucirea curată a sufletului sfințit. Postul Sfinților Apostoli Petru și Pavel, în care ne aflăm, este tocmai timpul potrivit pentru a pune în practică acest ghid de supraviețuire spirituală. Să folosim aceste zile pentru a ne împăca cu propriul nostru destin, cu propriul nostru ghimpe, să nu mai căutăm fericirea iluzorie în confortul acestei lumi materiale, în distracții de o clipă sau în validarea venită de la oameni la fel de slabi ca și noi. Să învățăm de la Sfinții Apostoli cum se duce războiul cel bun al credinței. Petru ne învață să plângem păcatele noastre cu lacrimi de pocăință curată, renunțând la încrederea oarbă în propriile noastre forțe. Pavel ne învață să acceptăm slăbiciunile noastre ca pe niște porți prin care intră harul dumnezeiesc în viața noastră. Amândoi au fost oameni cu defecte mari, cu căderi spectaculoase, dar amândoi au știut să lase deoparte orgoliul și să se lase modelați de degetul Creatorului, devenind cei doi piloni uriași pe care stă neclintită Biserica Ortodoxă de 2000 de ani. Să privim așadar cu multă speranță și cu o bucurie sfântă spre zilele care urmează din acest post. Să primim fiecare zi ca pe o nouă oportunitate de a ne curăți mintea și inima. Atunci când simți că ghimpele tău te înțeapă mai tare, când durerea fizică sau sufletească devine greu de suportat, nu mai deznădăjdui. Oprește-te o secundă, închide ochii, respira adânc și spune în gândul tău cuvintele Mântuitorului: Caută-ți de ajuns harul meu, Doamne, căci puterea ta se desăvârșește în slăbiciunea mea. În acea clipă de abandon total în brațele Tatălui Ceresc vei simți cum o pace profundă, o liniște care depășește orice minte omenească îți va inunda sufletul, iar ghimpele tău de durere se va transforma într-o cunună luminoasă de biruință. Ne rugăm ca prin mijlocirea puternică și neîncetată a Sfinților Apostoli Petru și Pavel, Dumnezeu să ne dăruiască tuturor răbdare de fier în încercări, credință neclintită în mijlocul furtunilor acestei vieți și mai ales smerenia adâncă de a recunoaște că doar atunci când suntem slabi în fața lumii, suntem cu adevărat puternici în fața lui Dumnezeu. Amin.